ajuns la a 50-a ediție de la Business Show. Sunt aici. Ariela Stanciu, fashion designer și jurnalist. Și acum să vedem unde vom merge, că am întâlnire. Hai să vedem ce e pe aici, că nu știu nici eu. Sunt aici pentru prima dată la această întâlnire de meeting și am și ăsta e pisanul meu și o să-l arăt cum arată cam așa. În spate pe aici și sărbătorește a 50-a ediție de business și am ieșit eu cu business-ul meu, dar să vedem și cum, nu prea știu exact toate astea, dar o să vedem cu cine vorbesc, sunt 2 zile și vom vedea dacă o să fie bine și pentru mine și chestiunea aceasta. Și m-am plecat așa, o orăță de la mama ta. Dar acum să vedem ce va fi și cum va fi. Prima dată și o să văd dacă o să fie. Revin cu update. Am participat și eu la asta. Să vedem acum dacă o să câștig ceva. Și să vedem cum o să fie. Începe acum la 10:30 și să vedem, poate e prima sesiune, day 1. Am venit la property, am venit și asta your time for their money, you can work together on it. Per deal, you can find income from other people. And in value sourcing. Da, până acum am fost la câteva seminare, am văzut și pe chestii pe aici. Urmează, mai este și mâine, o să văd și bine cum o să fie. Mâine sunt înscrisă la un super seminar în care poate să vorbesc. Și abia aștept. Astăzi este așa cât să mă încălțesc și eu oarecum, că nici eu nu prea știu multe chestii, dar e bine că sunt aici, nu se știe ce se poate întâmpla pe viitor. Așa că vom vedea. Așa acolo în spate și o să vedem și mâine, dar mâine să mai frumos și o să fie mai astăzi. Că azi nu am avut niște chestii. Wow, ia uitați-vă ce mașină frumoasă! Ați mai văzut așa ceva? Nu sunt fan mașină, dar asta n-am mai văzut niciodată. Ia uitați-vă aici! Ei! Se poate. Și uitați ce pe aici. Uitați cât de frumos este. Cam asta așa. Și aici am fost eu. Aici în Londra. Astăzi a fost prima zi de business unde eu am fost invitată și bineînțeles că sunt aici jurnalistă și fashion designer. Dar mâine cred că o să mă îmbrac mai frumos și am îmbrac o rochie de la mine, de la Soare. Și o să-mi aduc și poate un business card, pentru că nu mi-am adus, nu mi-am luat cu mine. Dar poate o să fac astăzi un business card ceva și îl printez și aia e, mâine o să fiu pregătită. Dar cam asta a fost pentru astăzi și sper să fie bine și mai bine ziua de
ziua de mâine. Asta sper și sper să fie bine. Până atunci, eu vă urez o seară și o zi minunată, așa frumoasă ca mine, cum sunt eu superb. Da. Și cam asta este, dragilor, și ne auzim data viitoare. Pa!